Bine, v-am găsit la un nou episod. Suntem aici cu Geo. El este momentan AFK, vi-l arăt aici. So. Pa. Uitați-l acolo. Dacă nu se vă supără, dacă nu... Nu. Din câte vedeți, ne-am upgradat casele. Ne-am pus cactus în caz dacă vine Sofie să se înțepe în cur. Eu încă nu mi-am terminat. Am fost... Acum mă duc să-mi iau cactus. De fapt, îmi iau cactus. Bam, bam, bam. Dacă vă întrebați de ce nu mai postez, e bine, nu am timp să postez, asta e faza. În weekend sunt mereu plecat, aproape chiar mereu în weekend sunt plecat. N-am timp să postez. Bine, poate am așa timp, fără microfon. Fără microfon. Dacă ați ajuns până aici la video, să lăsați un like și un subscribe, vă rog, ca să pot să fac live-uri. Eu cred că o să fac live fără microfon. 100%. Gata, mi-ajunge. Nu mi s-a stricat armurica. Ce naibii? M-a dat afară. Așa. Asta e terenul lui Sofie de fotbal. Nu s-a mai jucat cu noi de mult și uitați ce am făcut. Bă, dar nu merge camera, asta e problema și dar nici voice chat-ul nu merge. I-am băgat ăsta degeaba. Dar nu știu dacă o să se audă. Că nu știu. E reclamă. Ce faci, mă? Ce fac? Ce ți-ai făcut, bă, aici? Ce mi-am făcut? Uite-te un pic păceat.
Gata, mă. Fiți Ok, atenți, cred a că... revenit și Geo. Bă, hai să... Ce? A revenit și Geo aici. Salutare, fraților! Bine v-am găsit pe canalul lui Tibi, adică el este domn primar, așa că nu o să se supere dacă i-am ciordit și eu fânul. Adică mi le ciordit. Eu mi-am făcut 12 pâini. Bine ai zis tu că nu știu ce și fii atent că îți replantez. Bă, dar eu ți-am dat ale 7 bucăți. Mi-ai dat mie 15 bucăți de lemn, eu ți-am dat ție încă 7, că ți-am dat 8, după aia Vezi că ți l-am replantat aici, îți las aici astea. Thank you. Îți las și fânul. Stai un pic să opresc muzica. Bă, dar tu nu trebuia să pleci, mă, la ăla. La circ? Da. Eu am mâine. Astăzi e vineri. E vineri sau nu e vineri? E vineri. Ah. Bă, dar chiar că, bă, s-a trezit Ariana să comenteze că nu te duci. Taci din gură. Nu trebuie să știe. Cred că am așa în gură ei. Și eu. Bă, dar iarăși m-a dat afară din asta. Ce mă enervează. Tu ești acum, faci video sau live? Uite-te pe chat. E. Video sau chat? Nu, mă, adică mă refer așa, adică să te prefaci. Asta era faza. Dar atunci ce faci? Ce? Atunci ce faci? Ok, nu mă contează. Bă, cred că m-am pierdut. Ba nu m-am pierdut. Mai strâng și aici niște cactus până mi se termină până mi se distruge toporașul la mine până mi se termină. Mă referam dacă te privați să faci live. Cum știi tu, cum făceam noi înainte, când era vineri, așa, Știu, dar nu fac, eu fac... video. Ok, eu sunt aici la primar. La primărie? Da, și am distrus și becul din greșeală. Bă, Tibilante n-are cum să mă găsească. Tibi nu să mă găsește în viața ta. bă, dar tot ce mă scoate? Adică te scoate. Ce faci, mă, Tibilante? Unde ești? Că nu te văd. Ui. Unde sunt? Sunt acasă, la mine. Bă, dar mă încurcă. Eu m-am mâncat pe mine în curs să pun crafting-ul aici. Da, mă, ca pe tine în găoază. Bă, eu mai pun aici de decorațiune niște cactus pe lângă casa mea. Eu am evadat din pușcăria primăriei. De bine, vină coace. Fii atent, bagă-mă aici. Stai un pic. Să termin aici și aici decorațiune cu cactusii. Ok. Dar ce vrei, bă, să faci acolo? Armată. Ok. Stai un pic, bă, să mai fac o ușă. Ia. Domn primar e un gai. Bă, dar nu mai vorbi urât. De ce, mă? Mă banează. Bă, de ce mi-e distrus ăsta? Stai, oleacă, stai. Gata. Că aici. Bagă-mă aici. Ieși afară și bagă-mă aici și închide-mă, ia. Bă, ia bucățile.
Așa. Dar de ce, domnule, de ce? De ce? De ce? Că de Zaia. Ok. Păi, bă, tu pleacă oricum, că n-ai ce să faci. Ba da, mă uit la tine. Să văd cum scapi. Pa. Bine, acolo stai. Salut! Bă, tu nu pui pământ în primărie. Ia. Așa. Ia-ți bucata de aici. Thank you. Bă, asta e... Pune-i la Sofie. A, bine, mă duc să-i pun căcat. Bă, n-ați văzut cum a scăpat ăsta din pușcărie? Cum a scăpat Geo din pușcărie? Nu o să se supere domn primar dacă îi replantezi un pic asta. Bă, dar de mi-l pui incest înapoi. Că eu vreau, mor aici de foame. Bine, șefule, spun. Pune-mi-l Da, tu ești acolo frate. incest, băi, Ești frate. fratele meu. Ești fratele meu. Doar e acolo grădina ta, broschi. De ce vii la mine și-mi furi? N-am. Ai grădina acolo să-ți plantezi. Ok, nu o să se supere Sofie dacă îi punem căcat aici, să ne căcăm aici. Bun, am făcut o pâini. Șefule, vină încoace să-ți dau. Stai un pic, bă, că aici mă cac. Gata, m-am Adică? căcat. M-am căcat, uite, Șef, uite ce deja e, bă, Tibi, domn primar, deja ai completat castelul. Adevărat. Mâncarea e finită! Ei. Deja ai completat castelul. Adevărat. Mult dorit. Mult dorit. Sulla manio, che te ghedansion, tendere quando relaxamento. Bă, dar știi care este faza? Că tu ai camera închisă. Știi care este faza? Cea mai tare? Că poate că o să mă duc acum la masă. Poftă bună, bă, Geo. Mulțumesc! Mulțumesc, domn primar, să nu intri în casă. Stați un pic! Gata, bă, hai, chemă la masă. Dar să nu intri, te rog, în casa mea, te rog. Bine. Dar dacă vreau, Bine? dacă vreau să-ți... Să nu intri în casa mea. Dacă vreau să-ți spun ceva de care ai tu nevoie, de exemplu, diamante, iron, gold, ruby, pot să intru, să ți-l pun la tine? Sau îl păstrez? Ok, s-a dus deja la masă. Mai lăsat singur, măi. Bă, fiți atenți. Da, mă puteți lua la prieten, ia. Fiți atenți. Bam, bam, așa. Use microphone to chat with voice. E activat. Da? E activat.
Gata. Stai un pic, măcar să-mi schimb skin-ul. N-aveți voie să-mi vedeți aici skin-urile? N-aveți voie? Gata, să-mi spuneți dacă vă place. Da, ăsta e pisoiul meu. Pisoiul meu. Ăsta e Mișu, pisoiul meu. Mișu! Mișu! Ce faci, băiatul? Mișu! Da, mă, băiatul meu. Da, băiatul meu. Ok, lăsăm să doarmă. Lăsăm acolo el să doarmă. Da, ok, mi-a spus skin-urile. A ieșit și... Ba... Like Minecraft. Și o să facem o pauză până revine Geo. Așa, am revenit. Am revenit de la pauză. Bă, de ce nu vorbești? Bă! Bă, Geo. Să rămână pentru masă. Să-ți fie de bine. Mersi. Ce? Mă auzi? Da. De ce ziceai că nu mă auzi? Nu făceam nimic, că eram la masă. Mă auzi acum? Da. Am făcut o pauză. Bă, eu făcusem o pauză până veneai tu de la masă. Bă, pune pâine la loc. Bă, da, absolut toată pâinea. Adică, băi, frate, asta nu e corect. Eu nu am voie să intru în grădina ta și tu ai voie. Bă, asta nu e corect. Bă, eu intru doar ca să te ajut atâta. Uite, vezi că ți-am lăsat aici fonul. Dar nu e nevoie, că vreau eu să-l plantez, să strâng Sunt aspirator! Hai, lasă, nu mai ești tu niciun aspirator, că eu vreau să strâng aici pentru... Ok. Domn primar, Da, fii atent, ea spune așa. Are un gust mai bun și e mai ieftin. are un gust mai bun și mai ieftin. Și miroase ca măta. Miroase ca măta. Nu, ok, nu mă cătesc. Stai pic, spune așa. Are un gust mai bun și e mai ieftin. Și după o să zic eu. Are un gust mai bun și mai ieftin. Și miroase ca măta. Adică, la ce te referi? Păi nu știi, bă, Bă, ăsta are aici lemn și ăsta se duce aici. Ok, și ăsta se duce aici să ia lemn. Bă, eu mă refer la lemn de ăsta pe care l-ai tu din chest. Ah. La de ăsta mă refer eu. Nu! Dă-mi sabia înapoi. Stai pic, mai afară. Ia cuțu. Arigato. Arigato! Mamă, la ce am făcut aici? Fii atent că îmi distrug un pic toată grădina, că nu mai crește. Trebuie să o replantezi. Exact! Bravo! Ai ghicit! Ești în etapa următoare. Spre finală de a câștiga $170.000. Tibi, Da.
Dar tu la matematică, la ce fracție ești, mă? La ce fracție? Sau la ce mate? Adică nu la matele, la ce subiect ești tu la mate? Eu habar nu am pentru că am circu. Eu am și uitat. Ok. Dar măcar spunem așa un pic, adică la ce ești tu acum? Adică la fracții, la nu știu ce. Bă, Hai, bă, coboară. te superi și tu dacă ți-am luat 14 coul? Că am și o nevoie. Normal că da. Că na, eu sărăcie ce îs nu găsesc nimic ca mină și îmi pun tot lemnul meu pe care l-am, mi-l pun la prăjit ca să-mi prăjesc eu chestiile astea. Domn primar, am și o întrebare. De ce aveți 2 pâini acolo în grădină? Adică 2 pâini. De ce ai 2 pâini? Ce naiba caut astea aici? Nu știu. Bă, astea sunt gata? Nu știu, nu. Dar tu, bă, am și o întrebare. Atunci când ai pornit tu ăla, de ce efectiv n-ai zis nimic? Și de ce l-ai pornit? Ca să vezi și tu. Ce să văd? Dacă de prost ești, normal. Așa, să mă pun și eu frumos în pat și să ne uităm la televizor, la Pro TV, la știrile Pro TV. Bună ziua, stimați telespectatori. Avem în această zi minunată, în această seară, un om, cu un conductor de metrou care nu mai putea să oprească și a trecut prin toate stațiile de metrou. Uitați, aveți grijă, unele imagini vă pot afecta emoțional. Oh nu, vine metroul! Oh nu! Dar de ce mergeți de rapid? Nu mă poate opri! Toată lumea din gura de metrou este panicată și grădina multimiliarde a crescut. Așa. Toată lumea din gura de metrou sunt panicați și... La ce tu ești, mă? La Pro TV, la ce să mă uit? Ok. Toată lumea din gura de metrou este panicată din cauza că acel metrou nu se poate opri în această stație, așa că îi coleg eu toate grădinile multimiliarde în timp ce doarme. Bă, dă-mi înapoi! Nu mi-e fura! Când au auzit asta odată, gata, imediat. Asta deja mi-a cules-o pe toată. 3, 2, 1 și ai 25 de date. Yay! Toată lumea când a văzut că metroul nu se poate opri, a zis că poate, lumea a zis așa, un om a zis așa, bună ziua, cum vă cheamă? Mă cheamă, bă, Tibi, bă, știrile! Bă, e ceva important. Bună ziua, pe mine mă cheamă Marinel și am zis, și poate, cine știe, poate acel metrou poate să ajungă în capătul liniei în care nu se poate opri și poate să facă accident. Am văzut că nu prea sunt călători, așa că sper măcar să reziste. Mulțumim că ne-a spus această informație. Revenim după ora 1. Să închidem televizorul? Bup. Bă, dai și mie o pâine. Îți dau. Trebuie să vii la primărie să-mi dai un lemn. Primăria s-a deschis, aveți voie maxim decât 10 pâini să luați. Maxim 10? Da. Ok. Stai un pic, mă, să mă duc și eu să mă cac. Așa. Unde te duci, mă, să te caci? Mă duc să mă cac, așa am ajuns să ne căcăm. Gata, m-am căcat. Te caci și tu? Primăria s-a deschis! S-a deschis primăria. Primăria e deschis. Iau-te-l pe al meu. Deja pune lemn. S-a deschis primăria. 10?
Primăria s-a închis. Bă, asta ce... Băi, tu nu ești niciun aspirator, eu mi-l culeg. Așa, e ora 1, haideți să ne uităm la știri. Așa, bum. Hai să ne uităm la știri. Vă puteți să vedeți fotografii care vă pot afecta. Metrou nu se mai poate opri. N-am văzut. Bă! Bă, pune lumina! Lumina! Lumina mea! De ce mi-ai furat toată lumina, bă? Unde mi-e lumina de aici? Mi-ai furat lumina! Alo? Bă, alo, bă! Bă! Bă, mai dat apel? Nu e așa, mă, cu camera pornită. Nu, bă, că trebuie să aici. Nu pot. Am ieșit din... Este ca pe WhatsApp, apare acolo, cameră pe pauză. Mă duc să culeg. Acum vine Geo și îmi fură tot fonul. Dă pornit așa că te văd. Păi ce fac, o închid? Atâta un fon. Bă, al meu îmi ciordește pâinea. Ia. Ei. Lasă așa pornite că eu te văd. Așa, cam atât a fost și cu acest episod. Ne vedem, cine știe, poate ne vedem mâine. Și... Bă, nu! Fiți atenți! Dacă vă place acest videoclip, nu uitați să dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de like și pe subscribe ca să facem 50 de urmăritori pe acest canal și să facem un live horror astăzi, fix la ora 12. Dacă am și voie. Dar cine știe, poate fac eu aici niște scheme bam-bam și stăm până la 12 noaptea. Vă rog eu, chiar îmi doresc să fac și eu live-uri, să devin popular. Până și Geo pe TikTok, el este popular. A postat... Frate, deci iată, dacă postez un videoclip în maxim 20 de minute, am 30 de like-uri. Deci vă rog eu, dați-și voi acolo să fac și eu live-uri. Adică el pe TikTok are voie să facă live-uri. Păi am 1127 de urmăritori. Pe da, bă, da, chiar pe bune, am văzut pe telefonul mamei, am intrat frumos pe TikTok, bă, și n-aveai voie, ai fost banat, n-aveai voie să faci un live. Da, știu, am fost banat de tot. De ce? Știu. Nu știu. Cam atât a fost și cu acest episod, v-am pupat, pa, pa, dați un like și un subscribe, vă rog, v-am pupat, pa, pa. Bă, zici tu. Pa, pa, bă, fraților.